Bine v-am găsit în al doilea episod din seria noastră de Minecraft cu Vipex. Bine! Aia zic, tată, sper că v-a plăcut ultimul episod. Astăzi începem din nou în forță și vreau ca să ne vedem imediat Vipexane. Da, vreau să arăt ce am făcut. Același lucru vreau ca să arăt și eu, pentru că vezi că am găsit multe chestii care o să-ți placă. Așa că hai ca să, fii atent, hai ca să, eu o să mai stau în mină vreo maxim așa 5 minuțele și după aceea zic să ne vedem, să-mi arăți ce ai găsit tu. Dar sper că ai găsit diamante să ne facem și noi amândoi full Nike, așa, full Jordan. Vedem. Bă, nu știu, surprizele se țin lanț. Încă, ca să înțeleagă lumea, noi încă, gen, nu am postat primul episod. Să sperăm că o strâns... Câte like-uri? Dacă te-aș întreba așa, câte like-uri crezi că o strâns video? Cred că 70 la mine. 70 la tine? Da. Bun. Tu cât crezi la tău? Bă, știi care e chestia? Că depinde dacă ține YouTube-ul cu mine sau nu. Depinde dacă ține YouTube-ul cu mine sau nu. Dacă ține YouTube-ul, eu îți spun sincer că nu mi-e rușine nici cu 100 să zic. Dar dacă nu ține YouTube-ul cu mine, mi-e un pic rușinică. Tu ce mi-ai făcut? Că nu, gen, eu chiar nu știu nimic ce ai făcut tu. Am făcut cotețul pentru villageri. Asta zice. Bă, știi ce trebuie să faci? Neapărat că o să rămânem fără mâncare cât de curând. Trebuie neapărat să faci... Gata, știu ce vrei să fac. Acum mă duc să strâng, să fac, să... Mă gândeam că vrei să fac de-asta zi... Mamă, ce lapsus am! O grădină de-asta cu fân, cu de-astea. Bă, nu vine, mă! Așa, ferm! Nu veneau! Vipex, bă, nu mai știu, mă, Vipex, mă, să-mi zică, mă, să comunice cu mine. Bă, nu știu, poți să faci și o fermă, dar pentru început, eu cred că cea mai bună chestie e să dai drumul la niște animale, țaca-paca, știi, să facă și acolo treaba acolo serioasă. Vreau să zic că dacă ai luat și tu, gen, pe lângă astea, minereuri, dacă ai luat cobblestone ăsta, deepstone, că... Bă, eu am mai luat câteva minereuri, deci... Plânge la ușă, da. Nu prea avem. Bă, nu știu, eu tot, deci să știi că de când am intrat în episodul trecut în mină, eu nu mă minez, eu nu fac acea. Grinder, băieți. Miner, ca să înțelegeți, băieți, Simplistul este grinder, este miner, iar eu sunt Bob de Builder, eu sunt constructor cu astea cu... Bine, când e vorba de ferme, nu prea mă bag acolo, mai ajutorul lui Simplistul, dar de acolo, de când e vorba de design și astea, mă găsiți pe mine. Se bagă Vipexano. 0722 și ale tale buze moi. Bă. Haide Vipexane, că am ajuns și eu aici sus, tu pe unde ești? Eu sunt în casă aici. Da, ia uite, mă, hai că am ajuns. Fii atent, Vipexane, hai. Mă mai săgeți pe tine și ești aici, așa. Fii atent, lasă-mă că-ți mai frumușel așa. Fii atent ce am pentru tine, da? Ia. Primul cadou. Mamă! Ia. Pentru căluțul meu, a? Da. Bun. Și pe lângă asta, ia. Fii atent. Câte diamante crezi că am găsit? 56. Bă, un pic mai puțin, ia. 52. 37 de diamante. Care mi se pare bombărul de tot, nici n-am force, nici nimic. Aveți să nu deschizi ușa, că e un creeper care ne așteaptă acolo. Salut! Mi se pare destul de bine. Asta e haterul nostru. Ia uite-l. Da, bă. Hai ca să fac rapid. Eu vreau să-mi fac un pickaxe de diamant. Asta vreau să zic, să-mi faci și mie un pickaxe, să pasezi acolo un pickaxe. Bă, da, știi ce am realizat acum? Că eu am pickaxe de iron, dar eu n-am nici măcar o lopată sau sabie. Uite că eu am iron, am pus aici destul de mult iron în chest. Nu știu ce să fac cu pickaxe-ul ăsta de iron, cam două. Bă, și dă-mi mie, că eu mă duc să minez cu ele. Bun, haide deci, hai să-ți arăt ce am făcut până acum. Deci aici e asta, ferma, bine, trebuie să o plantez. Și vino aici să vezi, să nu i-am pus mâncați vibrata. Ia uite aici. Bine, să închizi repede după tine. Bă, ce le-ai făcut? Mă, la ăștia, mă, i-a sequestrat aici. I-am pus aici, nu mai am. Știi ce avem nevoie? Vipexane, trebuie să facem neapărat să facem o fermă, ceva de mâncare, bă, frate, bă, că n-am mâncare. Mamă, Simplistul, am o idee. Știi că ți-am zis că eu sunt Bob de Builder, da? Dacă am extinde casa asta, așa cu scări în sus în asta. Păi aia ziceam la un moment dat să facem. Știi că în primul episod așa ți-am spus să facem, să le îmbinăm pe alea două. Nu am auzit, am crezut că te referi la astea de aici, gen pe care le-am unit. Da, mine asta pot să o acopăr, nu-ți mai trebuie. Că ai zis că e cam secat așa, nu mai... Da, poți să o acoperi. Prieten, mă duc ca să iau numai niște lemn puțin, să fac încă câteva ustensile din diamant. Și după e obsidian? Bă, da, aș vrea ca să începem după... Am luat acum niște sugar cane, să începem ușor să-l punem, pentru că vreau să facem și un enchanting table cât de rapid posibil. De asta, dacă ai găsit niște vaci, ar fi super. Hai că mă pun după să caut. Hai că am făcut poză la coordonate, mă duc, caut vaci, de nebun. Ce să fac? Ne trebuie. Dacă eu fac aici, fac 2 exuri din diamant și mai fac și 2 săbi din diamant. Alsat. Da? Am găsit alsat, da. Și nu-i departe de noi. Pe bune zic. Bă, bine, lux, top, super, chiar mă bucur. Și văd și animale, văd oi multe, dar nu văd vaci. Am găsit și 2 vaci. W. Dar stai așa, poate, deci dacă au potato ăștia aici, cartofi morcov, dacă au ăștia
pe aici, ai. Cartofi și cu morcovi, că avem porci aici pe lângă. Dacă am găsit numai niște morcovi, știi, ar fi super. Fii atent ca să dau drumul la niște... Să-i blochezi și pe ăștia, să te ăștia? Bă, poți să-i lași așa să trăiască un pic și liberi. Ar fi cam bătaie de cap. Mamă, dar avem și junglă lângă noi. Da? Da. Ia vezi, mă, Vipexano, că... Am plecat și un pic, 5 minute. Bă, da, săraci ăștia, n-au morcovi și cartofi. Bă, nu are mă nimeni mai aici morcovi și cartofi, ești nebun, n-are nimeni. Bă, rămâne totuși, trebuie să ne spună după lumea neapărat în comentarii ce vor să facem, mă, că nu știu dacă să facem, da, trebuie să facem prima oară, fii atent, trebuie să ne facem prima oară ustensile, frate, că dacă nu avem ustensile bune, dacă nu avem enchanturile alea bombă rău de tot, Ne chinuim rău de tot, stăm 5 ani să spargem blocuri. Da, bă, da, nu merge. Eu nu aia nu suport. Da, după ce facem chestia aia, să vezi ce bine o să meargă totul. Rupem după. Simplu am găsit un emerald. Nu cred. Ba da, un emerald. Bine rău de tot. Vrei să salvăm emeraldul ăsta și să punem după, să găsim un ETX, să-i punem primul emerald de pe server? Bă, ar merge. Dacă vrei și tu, da, tată, dă-i. Am mai găsit și Pokémon de la de faci XP cu el, da? Nu știu cum îl iau eu pe ăla. Smuți, că doar în savana. Din nou, ăia trebuie să așteptăm, că trebuie să ne facem o fermă de spideri, că altfel nu merge. Bă, avem nevoie doar de Minecraft. Gen, chiar nu e atât de complicat. Mamă, Gen, ai nevoie doar de Minecraft. Ce ai? Simplistu. A, da, norocul peste noi. Găsit? Am găsit, da? de-alea bookshelf-uri. Da, mă, bun. Și știi ce putem face noi? Mamă, se face foarte ușor ferma de iron, să știi. Păi dacă avem Iron Man și avem și villager. Da, păi de-aia zic, că se face super ușor. Hai să încerc să mă duc să iau repede vacile alea, să mă întorc, că nu mai e nimic pe aici. Eu am început să fac aici o fermă de sugarcane. Hai că iau și vaci dacă tot iau tot ce prind. Poți să faci tu 2 gropi, te rog? Unde? Nu chiar pe lângă casă, lângă fermă pe acolo. Bă, haide că facem. Ca să le sortești, știi, oi cu oi, vaci cu vaci. Dar eu te văd, mă. Da. Acum te văd și eu. Dar eu cum trec pe aici, mâncați și că hai că o iau pe aici. Dacă știi ce emoții îmi dau animalele astea. Au picat 2 în cave. Nu că vine un creeper și cred că am bobit toate animalele. Nu. Trebuie să-l bați. Și-a luat jumătate de damage toate animalele. Bă, dar vine, nu mor pe mine. Stai că am pierdut 2 vaci. Dar lasă-le, dă-le încolo, mă duc, că scheleți, mor. Mă duc cu asta de le am și după mă întorci după alea. Hai mă, veniți mai repede. Odată duc și eu niște animale vere și se face noapte. Bă, unde ai făcut gropile alea, că nu le văd? Bă, gen 50-50. Îi stau și... Nu, că bag în țarcul ăsta și gata. Bagă-le mă în țarcă acolo. Ia, vină la mine, hai la mine, că le-am făcut eu țarcă aici. Stai că nu pot să vin atât de repede. Bagă tata aici, ia uite. Eu mă gândeam că ai făcut groapă, măi. Mă, nu cred că intră, sincer. Bagă-mă că intră. Zgrase, nu vezi, ia uite. Ia, da, gata. Nu prea a fost bine că l-ai pus aici, că o să aud non-stop. Păi da, mă, dar noi o să ne facem altă casă. Asta e prima casă, gen. Găinile. Ia uite, 3 au ieșit, mă. Momo! Ia, man. Asta e Sam Simplesul. La. Am pus armura pe cal. Vreau să mai găsesc niște diamante. Chiar mai vreau să mai găsesc niște diamante. Mamă, atât de greu e să găsești o mină de-aia așa, gen ultra, mega, extra mare. Oricum, gen, în versiunea asta de Minecraft le găsești destul de bine, da. Eu vreau de-aia ultra, mega, extra, super. Înțeleg de care zici. Am găsit încă un spawner. But at what level can you find it in the Cobbleton, the deep stone? 5 minutes later. Am începe să mai ia capul cu acoperișul ăsta. Faci căsuță frumoasă? Încerc. Bob the Builder. The building. Au ajuns Minecraft-ul să să te concentrezi pe Minecraft când te joci, bro. Știi ce mi se întâmpla foarte des? Ca să nu râzi de mine. Aveam cel mai bun pickaxe enchantat, apăsam din greșeală pe Q și mi-l aruncam în lavă. Gen, fără să vreau. Mamă, ce clutch am dat, era să pic în lavă. Să facă pluta. Oh my god, alte diamante pentru Vipex. Vreau să dau mental pe pereți. Doamne, ce-am ajuns sper să dau mental pe pereți. E ca pe Fortnite. Fortnite. Doamne. Vipex Fortnite. Ai mai multiplicat animalele? Da. Punem niște carpeturi de alea, știi, să mergem la animale mai ușor. Da, mă, da, zice bine, astea scheme de Minecraft. Aoleu. S-a făcut zi afară. Bă, de ce sunt așa de mulți monștri aici? Da, a uitat Vipex al nostru să facă outro-ul acest episod, dar nu este nicio problemă pentru că domnul Skip este aici să rezolve tot. A spus Vipex nu de mult, să apăsați și voi pe butonul de like, să vă abonați la canal și să puneți Vipex 13 pe shop, mă, că asta e cea mai mare susținere a lui, așa că puneți Vipex 13 pe shop, că da. Și altă chestie, da, nu știu, asta cam tot cred că e. Da, ne auzim data viitoare cu un episod de Minecraft sau repă sau ce să mai postez el pe viitor. Da, ne auzim, pa, pa. Bye!